Salutare tuturor feților, aici este Francesco cu un episod nou din seria, cu un episod nou pe acest canal. Este o nouă serie, o serie de Skywars. Prea mă pricep, nici nu mi-aduc aminte dacă am o serie, nu, am o serie de survival. Această textură. Da, deci am câștigat câteva meciuri. Am filmat, dar o zi în ăsta, când am vrut să le public pe internet, pe YouTube, mi-a apărut eroare și mi-au șters absolut. Pe-abia avem încă 3 episoade de survival games și mi-a șters absolut tot și chiar mai mult. Nu sunt chiar foarte bun la acest, dar pricep. Cred că o să stau aici. Wow! Uitați ce mă enervează! Eu sus este în italiană. Cam ignație. În italiană din greșeală și am asta și în fine. Nu vine să cred. Dacă mă auziți așa, să nu vă speriați, sunt eu răcit. Foarte ieri. Dar am fost răcit de 2 ori vara și odată acum toamna. Iată, camera, gata. Mape triste. Sunt care de la 50 de metri de mijloc, dar la mijloc e puțin nașpa. Adică dacă am arc și săgeți, e șmecher, dar problema este că aveam ăsta, dar eu mereu pe joc. Nu l-am gândit pe Skywars, că știu că tot așa îmi face și mă enervează. Hai, arc. Ce split-ul? Așa. Era. Bine că îți dă așa sabie. Asta. Perfect. Testat. Ce luam? Bravo. Trebuie când atât să iau lemne de apă. S-a întâmplat că dau așa. Nu deja am murit. Sau nu? Nu știu.
De mijlocul? De mijloc? E locul de bătaie. Hai să-l iau cu mine. Că nu vreau să ia cineva astea și pe aceea să nu vreau. Aproape full iron. Aproape full iron. Full diamond. Am stăruit. Deci acolo vreau să duc. El blocul. Nu merge. Mamă, cât lemn am. Deci cel mai splictul ăla, plus ăsta în mijloc, pentru că nu știu, Skyward și nu mă avantajează deloc și chiar m-a enervat. M-a enervat foarte rău, stați. Pentru că nu mă auzeam deloc în episodul ăla de Raven. Ah, Doamne! Ah! Îngrășări, săgeți. Ah. Buți. Full diamond. Yeah. Îngrășări. Hai să cărică. După. Oh. Îs barosan. Bă, am văzut părate. Pe aici, așa să stau. Că ce mai mare cineva. Chiar pe Void. Căzut din clasa Voidului. A murit, nu a căzut. Nu mă vine cineva. Dar ce face? Nu vreau să ajung în partea. Ce? Bă, ești nebun. Unde mi este? Ce, mă? Ce bag nașpa? Frate. Are ceva pe cea, da? Și aici ne poate sunt. Era. Poate să rămâne. De ce, iure, de ce bagul ăsta? Nu vine să cred.
Frate, ce vreau să face și noi. Cred că e ceva problemă de la server, poate. Normal, de fapt. Data viitoare, următorul meu este că cred că îmi dau jos ucraini, englezi. Să nu se audă televizor mult și odată doar sun, băia normal. Dar sus cred că n-ai cum să ajungi. Frate, chiar mă... Iată-l. Să nu credeți că e un hack. E fel de bug, nu știu de ce. Doamne, vreau să văd dacă aș cădea. Așa. Stă acolo. Deci... Ce? Tot că am sărit. Nu. Hai de-a mea. Da. Deci am venit eu. De fapt nu, cred că avem celălalt pe care l-am bătut. Poate e cineva la acestui. Haideți mă că am încheiat în televisorul. Ne-am încheiat în episod. Hai bine, stau aici. Da, nu te trebuie să închid, pentru că chiar nu știu termin.